Da, vă mulțumesc foarte mult. Întâi de toate mulțumim CICDE pentru oportunitatea de a participa la acest proiect. Era întrebarea, pentru că am recomandat la foarte multă lume atunci când am văzut anunțul, uitați că este un proiect, engleza catalizator al democrației în școli, stimați profesori, implicați-vă. Mulți s-au oprit, exact bariera care a fost acel cuvânt prim, engleza, pentru că a spus, nu o cunosc, atunci am frica să mă implic în acest proiect, însă vreau să încep anume cu engleza și să aduc mulțumiri doamnei Goroveț Evelina pentru orele de engleză care au fost nu doar informative pentru creșterea și dezvoltarea noastră personală, dar au fost și un, nu știu, moment de reculegere după o zi de lucru, da, un moment de reflexie în care schimbul de experiență era permanent și noi îi consumam deseori din timpul orei pentru a ne împărtăși emoțiile, trăirile și problemele pe care le-am mai avut pe parcursul zilei. În ceea ce privește laboratoarele, întâi de toate, cred că un moment cheie a fost însă și instituirea acestui grup. Ca și în cadrul oricărui proiect, sigur că am pornit de la curicula, pentru că până la urmă nu pot să realizez niște activități care nu sunt pliate pe programa școlară și pe ceea ce avem în dispozițiile Ministerului. Am analizat curicula pentru clasele liceale și pornind de la prevederile curriculare, am stabilit ce aș putea face suplimentar și dezvolta în cadrul acestor laboratoare ale democrației. Sincer, cred că ne-a reușit tuturor, pentru că ceea ce vedem și în postările pe care le-am văzut la colegi, ne-a reușit tuturor, a fost o experiență interesantă. Cel mai important, cred că este faptul că elevii au simțit că au un cuvânt de spus. În școală, la mine, lucrurile încă derulează. S-au mișcat din loc acel formalism de Consiliu ale elevilor care deseori cunoaștem, era numit, aleasă o persoană și pusă în funcție. Lucrurile s-au mișcat deja din loc, Consiliul elevilor a înțeles ce poate face. Sigur că lucrurile date uneori sau foarte des de alți profesori sunt priviți cu ochii răi, că uite, tu înveți atâta despre democrație, dar eu tot timpul le aduc aminte că orice drept vine la pachet cu o responsabilitate. Tu ai dreptul să fii reprezentat în acest Consiliu, dar tu ai și responsabilitatea de a întocmi niște procese verbale, de a informa colegii despre ceea ce se realizează. Astfel că drept finalitatea acestor laboratoare, cred că cel mai bună finalitate ar fi ca întreaga școală să devină un laborator al democrației. Nu doar ceea ce facem noi, profesori de limbă engleză, în cadrul acestui proiect și cei de educație pentru societate, dar întreaga comunitate educațională să devină un laborator al democrației. Doar astfel vom avea cetățeni care vor ști ce înseamnă democrație și vor putea aplica în societatea, în viața de zi cu zi, ca cetățeni democratici.